fără obiectiv în Cupa României, gruparea din Crâng a fost învinsă de CS Târlungen cu 5-0. Ion Viorela, antrenorul Gloriei, a început partida cu o garnitură de start formată din câțiva dintre titularii formației, alături de jucătorii tineri proveniți din pepiniera proprie. Golurile brașovenilor au fost marcate de Petra, Șerban, Marin și Nicolae, care au reușit o dublă. Da, într-adevăr, am aliniat o echipă cu jucători care au jucat mai puțin, cu un portar, cu Cătălin Andrei, care, vă dați seama, e primul lui meci, a venit de la juniori, republican, este diferența prea mare, dar asta nu scuză cu nimic scorul. Și vreau să spun ceva, dacă până minutul 20 era 4-0 pentru noi, era puțin. S-a întâmplat ca la Pojurul, dar noi n-am dat, ei au avut două contraatacuri, două centrări cu două goluri, execuții foarte frumoase al lor. Repriza a doua ne-am dus peste ei, până în minutul 80, când copiii au început să cadă ai noștri și a venit și cele trei goluri. Oricum, o înfrângere urâtă. Strategia a fost să vedem și ceilalți jucători care stau mai mult pe margine și pe bancă, rezerve, să le dăm șansa să joace și ei într-un joc oficial. Din păcate, nu și-au apărat cu demnitate poziția de fotbaliști sub tricoul Gloriei. Dan Tulpan, președintele clubului din Bulevardul Mareșal Averescu, s-a arătat dezamăgit de evoluția jucătorilor pregătiți de vioară. Sunt tare mâhnit și eu și Viorel pe cei care au evoluat ieri, în special pe cei tineri care trebuie să demonstreze că merită acest loc în lotul Gloriei. Ne pune speranțe în câțiva jucători tineri. Pentru fotbaliștii din Buzău urmează o perioadă în care vor avea parte doar de meciuri tari. Prima partidă dificilă va avea loc sâmbătă în deplasare la Suceava, acolo unde formația din Buzău se va confrunta cu Rapid, echipa din localitate.